O responsabilitate enormă. Pe lângă faptul că a investit în acest oraș, a mai oferit și echipei care îl susține, echipei restaurantului Haipanici, un viitor acasă. Ideea a pornit simplu de tot, de a crea un loc în care să te simți ca acasă. Și vreau să vă asigur, prieteni, că Mihai, cu experiența lui, cu sufletul și devotamentul care l-a depus în acest proiect, cu această echipă minunată de peste 20 de persoane, vor face tot posibilul ca locuitorii orașului Edineț, oaspeții acestui oraș, turiștii care vor vizita acest minunat oraș, care îl consider unul din orașele care face parte din locomotiva industrială a țării. Noi știm că la Edineț întotdeauna oamenii au fost harnici, au avut un scop și totodată e o ocazie și pentru tinerii bucătari, ospătari, care se formează profesional aici, nu departe, în Cupcini, să aibă o platformă de decolare, acest restaurant. Vreau să vă anunț că bucătarul șef al restaurantului, Andrei Samcov, face parte din asociația Cu Ochii Italiani, cea mai puternică asociație de bucătari din Moldova, o asociație unde nu-i deloc ușor să faci parte, dar și să te afirmi. Andrei e unul dintre cei mai activi membri, noi îl respectăm foarte mult și noi vom monitoriza de la Chișinău activitatea lui. Vreau să vă asigur că acest restaurant va avea parte de cele mai calitative produse, pentru că restaurantul, grație lui Andrei și mie, are sau va avea o colaborare strânsă cu brandul Casa Rinaldi. Ca să înțelegeți, chiar și în capitala țării, în Chișinău, e o luptă acerbă pentru produsele de top. Toate restaurantele vor să aibă acest brand în meniul lor. Și iată că Casa Rinaldi a ajuns la Edineț. Prieteni, acest loc nu e doar despre mâncare sau băutură. Acest loc creează o comunitate de oameni care preferă calitatea, mâncarea gustoasă și, la fel, și băutura de calitate, dar și serviciile calitative care vor fi oferite aici și de echipa de ospătari. Eu vă mulțumesc și vă doresc o zi bună, poftă bună și, cum menționez eu de fiecare dată, mâncați sănătos, dar în primul rând gustos, că viața e prea scurtă. Vă mulțumesc, Mihai, felicitări, să știi că faci o treabă grozavă.